Te uiți în oglindă, Cristian? Cum te uiți în oglindă? Arată-ne, hai. Ce-i cu oglinda asta aici? Ia. Ce-i cu oglinda asta aici? Ia. Recunoști că tu ești în oglindă sau nu încă? Spune-ne și nouă. Cine e în oglindă? Cristian? Nu știi exact? Nu e nimica, mami. E cineva acolo. Așa, așează-ți bine oglinda ca să te vezi bine, da. Vino mai încoace. Nu mai vrei. Bine, nu ne mai uităm în oglindă. A plecat.